Se blochează. Bă, scuzați-mă că n-am vorbit. Bă, mi ești piciorul, dar n-am mai putut. Că eram prea concentrat. Am și uitat că filmez. Scuzați-mă, foarte mult scuzați-mă. Na, adică, na. Magic. 3 Baby Dragon-uri. Hai, salut! Să nu distrugă turnul. Hmm. Stai, what? Sunt promovat? Sunt Elder. Bine, o să... Ok, dăm balonul. Dăm ăla. Ok. Aia n-a fost nimic. Punem asta. Ce e aici, nepoate? Haide că nu știu nici ce se întâmplă. Furie. Furie, furie. Ok, dă și pe ăla și pe ăla. Nu mai am elixir. Dă-i tu ceva repede. Ok, ăla e mort. Nu mai are sens. Mort, what the fuck, distrus. Unu HP! Ok.
Global Hub. Tonul ăla e mort. E jos. Inferno Tower versus Inferno Tower, ia să vedem. Ok. Ok. O să încerc să încerc să facem cât mai multe, poate să trecem și în arena următoare, de care era 5. Ar fi perfect. Nu știți voi cât de perfect ar fi. Nu vă așteptați asta. Hawk Runner sau Hawk Rider, bă. Nu asta trebuia să faci. Ești Rider, totuși. Pattern. Ce e aici, oameni? One. Ce? Ce? Ah! Ah! Ce naiba s-a întâmplat din aurea? Ok. What the fuck? Ok. La asta nu mă așteptam. Pot să vă zic. Level 4. E jos, băiete. Parcă mi se mărește ăla. Deci nu știu dacă ați văzut și voi. Dar tu ești mort. Ba nu, what? Mușchetier. Parcă mușchetarii aveau săbi, dar în fine. Am un deja vu iară. Sau poate chiar mi s-a întâmplat. Nici nu te-am văzut bine. Ia veniți încoace. Pac. Un foc, așa cu un foc v-am luat. Fix la țancă a făcut asta. Uhu! Good game. Mușchetier.
Am vrut să înșir tot aici. Ca să mă duc la un atac. E, și așa. What? Ce-n dracu s-a întâmplat adineaurea? Ce n-ai? Voi vedeți câți HP e acolo, da? Nu sunt eu nebun, nu? Sper că nu. Ești mort, băiete. Dacă nici asta nu e pentru a muri el. Așa, boss. Păi ce facem aici? Joci contra mine, a? Pac. Deschidem, boss. Dăm pe camare. Ok, rară. Cum? Băga mi-aș picioaca. Cine mă sună? Alo? Ce e? Da, bravo, eu sunt Arena 4 și filmez. Haide, îți dau un clan dacă vrei să intri. Frate, eram doar noi doi, nu vei intra nimeni. Vrei să dau un clan în care sunt și eu? Și cu mai mulți? Bă, dacă nu reușim să ne dea PK, îl cumpărăm. Bă, eu am toate astea full și trebuie și am 879 de coroane. Bă, deci am dat odată, știi cu cât a rămas turnul din mijloc sau alt turn? Cu 1 HP. 1 HP. Eu am avut acum un noroc că era unul AFK. Am mai dat și eu de 1 AFK. Mamă, tu știi ce l-am făcut? Toate turnurile. Ce mi-a picat mie? Din Crown Chest de 2 ori azi dimineață? Ia zi. Witch-ul și balon. Ți-a picat balonul? Da. Stai așa. Witch-ul îl am, balonul îl am. Deci, dar Witch-ul nu l-am băgat în deck. Pentru că nu-mi place. Ok, dar dacă vrei să intri, sunt 30 de oameni în el. De cum mai vrei să intru? La mine e clan battle chest deschis. Da, păi aici, vino aici, că oamenii au făcut deja 2 din 10. Scrie cu litere meci tot ce spun. Vara. Vara. Și după aia pauză I. I, N, T, 1, E, C, A, ta. T. Da. T, U, N, E. Da. A intrat, frate, tu. Na. Păi e unul, Alex, aici. În fine. I, N, T, U, N, E, C, A, Întunecată? întunecata. Da. Bravo. Era unul, Alex, și Arena 5. Stai așa să-i văd deck-ul. Stai o secundă. Mă duc aici. Stai așa că vreau să-i văd deck-ul. Ok, uite aici ce deck are. Deci are Prințul level 2, Wizard level 4, P.K. level 1, Zep level 6, Minion Horde level 6, Skeleton Enemy level 1, Mirror level 1 și Ogre Rider level 5. Wow. Ești promovat. Adică? Ești promovat, adică ești Elder.
Ai 879 de trofee. Și ești arena 3. Să văd ce deck ai. Ai Prințul level 1, Baby Dragon level 2, Giant level 3, Minions level 5, taci un pic, Fireball level 3, Witch-ul level 1, Balon level 1 și P.E.K.K.A level 3. P.E.K.K.A level 3? Vrei să zic eu, frate, ce am? Stai așa să zic ce P.E.K.K.A. P.E.K.K.A la aproape level 4. Eu am... Ce? Tu vezi, eu mi-am schimbat numele. Cum se cheamă? Nu știu. Deci te schimba numele, dar nu știi cum. Bine, eu sunt la P.E.K.K.A. Eu mai bag un meci. Poate ajung arena 5 azi. Că nu mai am mult. Mi-am schimbat și-o deck-ul cu câteva lucruri. Mă bag cu unul de level 4. E distrus. Te uiți la mine. Bravo, mersi. Dacă tu te uiți. Mă uit. Ok. A fost dragon. Giantul ăla e mort. A ieșit afară? Cine? Eu? Nu. Că picura. Și nu-mi plăcea, că era mofturos. Era mofturoasă ziua. Trebuie să scot Giant Skeletonul și să-mi bag altceva în locul lui. Că nu e bun. Care 6 elixir. A băgat Witch. Vezi că vrea să bage bombarul. A băgat. Am văzut. Mă, prostule. Ai văzut? Ce pro sunt? Pro! Sunt un pro. Mă duc și eu să joc un meci. Ok, bine că ești. Ok, mă duc la meci. Pac, pac. Cine? E unul, cum îl cheamă ea, să mă văd. Nu zic cuvântul. Ba da, e PU. Mi-ai zis adineaura un pic. Am 879 de trofee, vreau să fac mai multe. Intru într-o Într-un Witch? într-un meci. Nu te-am auzit eu bine. Eu am o tactică, bag mereu prințul dacă îmi dă. Eu am o tactică bună. Bag Skeleton Army și după aia prințul dacă îmi dă. Frate, unde mi l-am pus? Mamă, dai! I-am dat-o. I-ai dat la funduleț. E 1-0 pentru mine. Bravo ție. A dat Witch-ul, eu mi l-am scos, valeu. Witch-ul nu trebuia să ți-l scoți, e bun. Pentru începători. N-am zis că nu e bun, e bun pentru începători. L-am, what? Ce? Aoleu, are barbarii. Știi că am bătut barbarii mereu, nu? Păi da, cu Skeleton Army, dacă el n-are săgeți, să-l bați. Adică... Ești mort, băiete, dacă nu pui ceva în față. E mort, 3 coroane să vină la tata? Gata, deci el nu mi-a atins... Bine, el mi-a atins decât un tur, un pic de tot. Da, și la mine, 1610 la prim. 31 de trofee. Oh yeah, baby. Îmi bag balonul contra dragon. Nu vreau să vedeți ce a scris acolo. E română ăsta, clanul? Da. Mamă, cine a intrat, bă, ești prost. Dar sunt foarte mulți români pe Freză. Păi sunt. Și jocul te aștept, că e englez. Nu e. American. Da, joacă P de creș. Și arena 6, what? Gata, frate, eu țin cu celălalt. Nu-mi pasă. Mamă, ce zi. Bă, îmi place când mai... Și a distrus deși au coroană și cred că și le distruge pe toate acum. Bagă prostule ceva. Bă, ăsta e AFK. Ăsta e AFK. Ăsta a fost AFK. Era dita mai șatra acolo și el n-a făcut nimica. Elixir, ori dă elixir.
A, vrei să faci un clan battle? Să facem clan battle? Ba da. De ce? Hai, frate, că te-am văzut. Ai joci cu cineva. N-am putut să intru eu. Că nu m-ai lăsat. Unde te las? Să intru și eu. Are Minerbă. Mă, tu cu cine vorbi? Mă uit la meciul vostru. Dă-i-o. Ăsta are legendare. Ăsta are legendare, frate. Ăsta? Ăsta, da. N-a dat nicio legendară. Ba da. A dat fata aia. Care fată, mă? Hai, frate, știi că a dat fata aia. Care fată? Cum, bă, o chema? Bandita. A dat bandita, ți se pare ție. Cum să te mă bandita? Uite, și ăsta e, și asta e legendară. Care a dat-o el acum. A ieșit din meci. N-ai câștigat, că eu mă uit la meciul vostru. Băi, sunt doi de Alex. A, da. Hopa. Schimbă și tu numele în Alex 1, ca să te cunosc. Unde? Deci, intri în meniu acolo și ți apare o rotiță acolo lângă trofee. Da. Apeși pe ea și vezi că o să scrie acolo mai jos, sub English, change name. Ce unde? Ok, și acolo te pune să scrii numele și după aia a doua oară să ți-l mai scrii o dată. Și după aia o să îți spună ei un cuvânt și tu trebuie să-l scrii la fel acolo și o să dai ok și ți s-a schimbat numele. Am zis ok, ce să faci? Ce să scrie? Deci, ce scrie? Ce scrie? În spate liber și face ok. A, deci vezi că o să scrie acolo, sus, un cuvânt cu litere mari de tipar. Care este? Confirm. Ia scrie, cu litere mari de tipar, confirm. Și după aia apasă ok. Da. Ți-a apăs... Mă cheamă Alex cu amare. Alex cu amare, stai așa să mă uit. Hai, câte le-ai zis că ești? 29. 29 le... A, gata, te-am găsit. Hai că intru într-un meci. Bag viteză. Ce? Și-a gândit-o. Hai bă, dă că oricum mi-e frică. A ieșit. Am ieșit. Ce să ies, mă? Mă, ce e aia, mă? Ce? Doamne, doamne, doamne. Mamă, cum faci asta, doamne? Doamne. Twitch. Hai, uite-te. Bă, te uiți la mine? Nu mă uit la tine. Stai că mă uit acum. Hai, frate! Joacă! Nu. Păi nu joci, că mie nu mi-apare că joci. Dacă sunt cu arena. Mă, tu la ce Alex te uiți? Alex cu amare. Apare acolo un ochi? Nu. Înseamnă că... Nu mai fluiera. De ce? Lasă, poți să fluieri. Pang. 685. 202. Peca, dă-i-o. Așa. Peca ăsta e mai tare decât primul. Mini Peca. Că Peca mare o să vezi tu cum e. O să ți-l deblocheze la arena mare. La pata. Deci tu îi zici mini Peca. La ăla pic. Mama mi-a umplut dragonul fără nicio viață. Fulgerul, ești nebun? Ești nebun, mă? Tu nu mai cânta, frate, că îmi iau copyright cu Despacito. Bă, zicea Daria aia proastă că se zice Despacito. Da, si. Știe ea spaniolă.
3 reguli simple. 1. Nu înjurați. 2. Donați. 3. Donați. CC și CBC 10 din 10 Elder. Free. Pardon. Bă, toți mi-a dat... De ce Co-leader 350 de donații. Elderul ce face? Elder e cu un grad mai sus decât membru. Ca helper în Marvel. Și după aia este co-leader și după aia leader. Îl fac, bravo. Ce să mai mă prea bun? Înțelegi? Sunt prea bun. Cine mă omoară mă pe mine, mă? E 441. Să dă eu. Ai grijă. Am pus primul. Fulgere! Unde te duci, bă, prințule? E toată calea la iveală. Da. A și murit. Bă, îți dai seama că mai puțin și moare, dar nimeni nu se înțelege. Da. Gigantule, poate te iei. Cred că a apărut Night Twitch-ul în joc. Plece că ce ca pe apăleau. Dă-i-o, așa! News Royal. Nu vreau mă niciun News Royal. Gata, am câștigat. Bravo ție. Nu-mi dăcesc că sunt full acesturi. Mersi. Da, și mie la fel. Că Sun. Astea sunt bețurile. Și ăsta cred că e ăla. Vedeți acum? Cred că este Night Twitch-ul. Hai să mai băgăm un match. O să încercăm să facem arena 5 azi. Da, m-am uitat să-mi scot Giant Skeleton. Trebuie să-mi scot pe Giant Skeletonul ăla. eu trebuie să-mi bag și eu îmi bag drecul meu e prințul, dragonul, gigantul, minionii, fireball, witch-ul. Îl știu și l-au văzut și abonații. Că ne-am uitat pe decul tău. Mi-aș scoate minionii și mi-aș pune Valkyrie. Ăla va trebui să moară de la sine, nu știu ce să-i fac. Decât dacă... Oh my gosh. Nu, te rog eu, lume crudă. Nu, lume. Timp și mie. A, gata, frate, turn distrus. Mini P.E.K.K.A. Da, vrei să vezi că o să-ți apare la Arena 4 P.E.K.K.A. Mare. Că e carte P.E.K.K.A. mare. Bine, mă. Eu am prințul level 2. Oh. Mi-a picat prințul. Nu asculta! Ok, turn distrus, am câștigat. Ușor, easy money. 29 de trofee. Câte trofee avem? Ah. Arena 4. Și ce ai zis? Pune Scarmi. Dacă ai. Skeleton Army. Doamne. Prietenul meu. Nu să avea rușina. Bă, pot să gândesc câte coroane vreau, că crown chest-ul la mine e în safire. Bang. Dă-i. Prințul contra dragon. Cine va câștiga? Deci unul, pentru că a venit acest domn cavaler frumos. Valkyrie contra acesta prințel. Ei, Alexe. Tu știai că... Aoleu, Doamne, poți să copiezi decul. Ți-am copiat decul. Aha,
A, văd ce ai. Păi de ce? Ce ai făcut tu această prostie? Tu știi că dacă mai câștig meciul ăsta sau încă două, mai trebuie să câștig încă câteva și eu o să ajung la arena 5. Da, știi? Ah, fuck me. Ți-am copiat deck-ul și am uitat să mi-l schimb pe ăla înapoi al meu. Și acum am deck-ul tău. Copiate cu... Și acum mai și... Mă mărit pe mine cu toate astea. Racheta ta și viața ta. A, eu mi-am scos racheta. Bag minionii, că altceva n-am ce să fac. Eu fi eu level... Ce level sunt eu, dar... N-am stofă de așa level. Ce stofă să ai? Hai mă, netule. Așa. A, ce net am și eu. Ce net am? Bravo, mă. Acum o să pierd clar. Ai un deck infernal, să știi. Bă, dar cum ți l-ai copiat? Mi l-ai copiat. Poți, dacă am toate cărțile pe care le ai tu, poți să le copiezi simplu și ușor. Dar nu mai copia. Bă, dacă eu să câștig cu deck-ul ăsta, îl folosesc mereu. Jur pe degetul mic. Al meu? Da. Nu. Joc unul de level 6. Care sunt și eu level 6. Nu ai voie. Ba da. Îți interzic. Nu ai voie. Dar de ce? Cam e cu meu. Da, frate, dar și eu pot să-l ți-l fur. Dar de ce? Regulile Clash-ul Royalului. Da, ce regulă, nu mai pot. Mor mie. De ce faci cu Mori. asta? Mor, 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 mor. Așa! Mi-a băgat cel mai prost deck, așa! Băga-mi și picioaca. Îl trăiesc în acest meci, dar nu pot. Nu cu ceama. Măcar prințe să am. Mi-am băgat un deck mai prost. Bă, îți dau report la canal, dacă nu. Dacă nu ce? Dacă nu schimb deck-ul. Păi mi l-am schimbat. O să-mi vreau să dau report. LNL Pro. Da, sigur că ești pro. Pro la prost. Nu, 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 nu. Muriți, bă. Că meritați. Anin Vatri. Bă, eu iau lecții de la Sofia de rusă, ești prost? Știu cum să număr până la 3 în rusă. Dacă nu știți cine e Sofia, e imposibil să nu știți. E sora mea. Mama. Yay, sunt fericit că o am. Sunt fericit pe naiba. Da, mai mult am muncit. Toți pentru grup, cam tot ce am mai bun. Bă, nu mai cânta. Nu am cântat. Da, n-ai cântat pe naiba. Am scos deck-ul ăsta, că cel mai praf deck care l-am avut eu vreodată. Ever, cel mai praf deck ever. Nu știi să faci asta. Haide, frate. Și așa o să-mi distrugi tu ăla. Ah, nu mi-ai distrus. Ei, motherfucker. Ce să mai... Da, oricum pierdem. Eu nu știu dacă pierd sau nu. 19 coroane. Dar câte coroane avem? Am 949 acum. Multe rău. Eu am 1200 și ceva. Și ca să ajungem arena 5 trebuie... Să vedem... 1400.
Da. Nu mai am mult. O să-ți pici o legendară, Păi pot să-mi pice și acum dacă vreau. dar e una mai bună. Păi normal că e una mai bună, what the fuck. Ia-i squeezer. Hai, Suizer, du. Bucuria vieții mele. Bag pânițul că nu l-am băgat runda asta. A băgat Scarmi. Nu, iar nu mi-a făcut decu. Perfect. Mi-a distrus turnul ăla. Dacă ăla nu o să distrugă, să mor tu. Fie tu să fii. Aoleu, cred că o să-mi da minus 22 de trofee. Da. 1220. Peste 2 ore să deschizi un silver chest din arena 4. Ei. Trident bow. Știu că ești bow. Ia, ce dai, mă? Barbarians. Barbarians. Uite, more. Barbarians. Bă, s-a lăguit jocul la câte unități au fost. Mori. Mori. Bă, e bun muschetarul ăsta. Adică din 2030 i-a mai rămas 1540 ceva. Wow, ce bun e. Ia mă, dacă îi dau eu ăsta, dacă îi dau muschetarul pe turnul ăla, cred că s-a dus turnul ăla. Normal, așa ar trebui. Alex? Ah, mi-a închis. Ok, turnul ăla e jos, cred. Este. Mori. Nu, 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 nu. Sper că nu-mi dă mult, că am pierdut. 21. Wow. Bine, credeți cum se vede. Cred că am apăsat pe ceva. Încă un meci și pe aia închidem video.
Mă joc! Păi da, mă joc! Bun, deci... Nu știu ce să fac. Bun, deci cam atât a făcut și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare.